Salut! Este cu adevărat uimitor cum în momente de pericol, multe animale dau dovadă de un curaj fără precedent și uneori neașteptat. O hotărâre de nezdrunciunat de a ajuta o persoană sau un animal în necaz. Așadar, îmbrățișați-vă animalele dragi, așezați-vă cât mai comod, pregătiți-vă un ceai cu lămâie, stoarceți butonașul de like și să începem! Grădinarul s-a dus la garaj să ia niște unelte când a avut o criză bruscă. Datorită lătratului câinelui, acest grădinar a fost salvat. În timp ce mergea, o femeie a făcut o criză și câinele ei a început să oprească mașinile pentru a obține ajutor. Uitați-vă doar la câinele incredibil de inteligent care mișcă totul din cale pentru a face loc stăpânei sale. Când bărbatul era pe cale să iasă pe ușă, s-a întors repede înapoi înăuntru, dar acest pitbull curajos nu s-a speriat. A înaintat cu curaj pentru a opri ursul. În drum spre serviciu, un bărbat a întâlnit un infractor care a încercat să-l jefuiască, dar toate acestea au atras atenția paznicului vecinului. Nimeni nu se aștepta ca atunci când câinele negru va fi hărțuit de un tip mai mare, eroul care l-ar apăra să fie pisica. În mijlocul haosului cutremurului, când toată lumea fugea în panică cât putea de repede, un câine s-a întors calm în casa lui, refuzând să plece fără stăpânul lui. Salvatorul pufos merită laude pentru că a salvat, chiar dacă mică, dar totuși o viață. Hoții străzii au ales un bărbat singuratic ca următoarea lor victimă, dar gărzile de corp cu patru picioare i-au forțat să se retragă. Din păcate, cu pierderi. Uneori animalele de companie pot fi chiar și cele mai atente bune. Ele previn orice pericole posibile în bucătărie și în casă. În ciuda greutății și dimensiunilor sale mici, câinele încearcă din toate puterile să împingă mașina inundată pentru a-și ajuta stăpânul. Un câine fidel este întotdeauna gata să se lupte împreună cu stăpânul său. Nici măcar sărăcia nu a putut schimba afecțiunea câinelui pentru prietenul său uman. El încearcă din toate puterile să-l ajute. Caii sunt mult mai
către în casă, dar a fost întâmpinat de un câine aparent inofensiv. Chiar a încercat să negocieze cu el, dar câinele nu este om. Erou, salvând cu curaj o fată de ceea ce părea o amenințare neevidentă, dar foarte serioasă. Iar planul perfid al șopârlei Varan de a intra în casă a fost dat peste cap. Câinele nu s-a oprit până când l-a alungat pe intrus în afara casei. Inteligența și grija sinceră foarte neașteptată a acestui prieten patruped m-au lovit până în adâncul sufletului. Chiar și cea mai obositoare zi de lucru devine mai ușoară cu ajutorul unui coleg inteligent. Este greu de imaginat cât de disperat era câinele alb când s-a trezit fără speranță prins într-un iaz timp de câteva ore, dar grijile au fost în zadar datorită unui prieten care s-a repezit în ajutor. Aveți grijă când mergeți noaptea târziu pe stradă pentru că nu puteți prevedea întotdeauna posibilele necazuri. Din fericire, câinele loial și-a salvat stăpânul fără ezitare. Imaginați-vă de câtă putere aveau nevoie doi cai pentru a târî un camion de 10 tone de-a lungul unui drum alunecos și chiar să urce un deal. În timp ce examinau camerele de supraveghere, proprietarii au văzut cum un străin a intrat în curte și a încercat să se apropie de copilul mic. Dar din cauza lătratului micului lor paznic, străinul a fost nevoit să-și schimbe planul. Temându-se pentru stăpânul său, câinele devotat a venit și a început să țină scaunul pentru a asigura deplina siguranță. Uită-te la acest delfin inteligent! Vidra sârguincioasă a câștigat premiul pentru angajatul anului pentru ajutorul dezinteresat în menținerea acvariumului curat. Nivel uimitor de îngrijire! Uite cât de mult îi pasă de somnul dulce al acestui copil! Imaginează-ți pentru o clipă că ai un bodyguard maimuță. Uite cât de eficient poate fi o maimuță ca agent de securitate. Uită-te doar la acești câini supervigilenți.
Și grijul ei. Ea înțelege că drumul trebuie curățat. Un astfel de câine este mai valoros decât aurul. Când a apărut străinul, acest câine nu a dat semne de anxietate sau panică. Însă atunci când atacatorul s-a apropiat de fetiță, comportamentul i s-a schimbat imediat. Copilul este pe labe sigure. Când bărbatul a ieșit cu o pungă de bani, un străin a alergat la el și i-a smuls geanta, dar acest câine ciobănesc german l-a făcut imediat să regrete. Crezând că stăpânul ei a fost atacat, pisica, fără să stea pe gânduri, s-a repezit în ajutor. Puterea instinctului matern i-a permis căprioarei slabe să-și salveze cu înverșunare puiul, deși, într-o altă situație, cel mai probabil ea însăși ar fi ajuns ca prânz. Principalul dușman al unei pisici este fără îndoială câinele, dar în vremuri dificile chiar și un dușman se poate dovedi a fi un salvator. Câinele de pază, fidel, protejează stăpânul fără ezitare. Acest leopard trebuie să fi făcut o greșeală, crezând că adversarul său erau doar două persoane. Gașca locală de câini i-a dat o lecție. Oamenii de obicei tratează câinii fără stăpân cu dispreț, dar în zadar, uită-te la acest erou, a salvat-o de hoț. Pur și simplu, uimește inteligența câinelui în stingerea unui foc care arde. Acest mistreț este hotărât să facă drumul sigur pentru oameni. Oamenii au fost nevoiți să-l rețină pe acest câine agitat din cauza anxietății lui, totul pentru că stăpânul său a fost dus la camera de urgență. În timpul unei plimbări, un câine curajos a sărit fără ezitare în apă pentru a salva un om care se înneca. A
Această fetiță a rămas nemișcată pe pământ destul de mult timp. Câinele a început să se îngrijoreze și a încercat din toate puterile să o trezească. Un alt caz care arată de ce câinii ciobănești germani sunt întotdeauna considerați câini speciali. Acesta și-a ajutat stăpâna însărcinată să se ridice în siguranță. Treptele alunecoase i-au împiedicat pe bătrân să se ridice singur, dar acest câine a devenit un sprijin puternic pentru această bunicuță. A ajuta animalele, cât de ciudat n-ar suna, salvează nu numai viețile noastre, ci și viețile întregii noastre planete. Împărtășește acest videoclip cu ceilalți pentru ca ei să știe cât de important este. Poate că va fi puțin mai multă bunătate în această lume. Cam atât pentru astăzi, dragi prieteni. Scrieți-ne în comentarii dacă aveți și voi un animal de companie. De asemenea, abonați-vă la canalul nostru, apăsați clopoțelul pentru a nu rata noile episoade și stoarceți butonașul de like. Pace tuturor! Vă pupă la inimă!